Există riscul ca în orice moment să apară ceva rău, să ni se întâmple ceva rău? Sigur că există. Iată, în Turcia a venit cutremurul. Pe la servicii sunt tot felul de situații, de conflicte între colegi, de dispute cu șefii, mamele sunt cu copiii, copleșite. Sigur că apar lucruri neprevăzute, lucruri complicate de dus emoțional. Și atunci ce facem? Ne închidem în noi, băgăm într-o carapace și nu mai trăim, nu mai avem curaj să ne exprimăm, nu mai experimentăm lucruri noi? Putem face și asta, dar nu ne ajută de fapt, pentru că evitarea doar întărește sentimentul care ne chinuie atât de tare. Ideea e să înfruntăm, să experimentăm, să încercăm și să învățăm că în cazul în care ceva nu ne iese cum trebuie, dar chiar nu este o tragedie, chiar nu este sfârșitul lumii. Aici, la partea asta, trebuie să lucrăm și am să scriu un articol cu ponturi care ne pot ajuta să ne remontăm și cu ancore pe care să le luăm în calcul atunci când ne este greu. Dar ideea este să trăim viața asta, nu să o fentăm. Să nu mai mergem cu tancul printre oameni ca să ne apăzim. Să mergem liniștiți că până la urmă și cel de lângă noi e tot un om. Și dacă îi dăm o valoare mare și o importanță mare, noi facem asta, nu e el mai mare decât noi. Așa că ai curaj, trăiește-ți viața autentic, intră pe inspirația.ro ca să găsești inspirația de care ai nevoie pentru a traversa fiecare obstacol al vieții tale. Eu sunt aici pentru tine, te aștept pe blogul inspirația.ro. Te îmbrățișez.